Povestea prințesei Durerea. Este o poveste foarte frumoasă care sper să vă placă și vouă. Ea a fost scrisă de Ilinca Ivanciu, o fetiță foarte, foarte drăgălașă și foarte inteligentă, care tocmai ce a trecut în clasa 5-a. A fost odată, ca niciodată, un regat superb numit Regatul Emoțiilor. Acest regat era mărginit de emoții, fiind reprezentate ca ierburi și flori parfumate, ape cristaline și felurite animale magice. Regele și regina emoțiilor, Trist și Fericita, au avut o fetiță. De cum a făcut ochișori, micuța a început să plângă. Numele ei era Durerea. Durerea creștea și creștea, iar pe măsură ce înainta în vârstă, era tot mai nefericită. Când avea 4 anișori, de pildă, și mama ei o întreba de ce plânge, ea îi răspundea: Plâng pentru că floarea mea plefelată a fost culeasă. Și apoi se puse din nou pe bocit. La vârsta de 13 ani, avea alte motive să fie îndurerat. Ba că a luat note mici la școală, ba că are părul roșu, ba că e prea scundă, ba tot timpul găsea ea diverse și diverse motive. Regele și regina se străduiau din răsputeri să o înveselească. Îi aduceau haine de blană, dar ea se întrista imediat, spunând că nu poate purta blana unui biet urs. Uneori bijuterii, dar ea găsea întotdeauna motiv de supărare, plângând pentru banii pe care îi cheltuiseră părinții ei. La absolvire plânse pentru prietenii ei și ținu un discurs emoționat plin de amintiri și multe, multe, multe suspine. Dar într-o zi se petrecu ceva neașteptat. Durerea se plimba ca de obicei prin pădurea de stejar ruginiți, niște minune ale magiei. Acești copaci aveau trunchiurile noduroase pline de mușchi roșiatici, iar frunzele le erau diamante încastrate în crengi, strălucind ca niște oglinzi. Fata se așeză la rădăcina unuia dintre stejari și începu să cânte o baladă tristă alături de șuieratul vântului și trilul păsărilor. Cântecul ajunse la urechile unui tânăr numit Iubire, care se îndreptă vrăjit spre pădure. Când ajunse la Durere, se așeză lângă ea pe rădăcini și o acompanie la cântat. Cântecul se termină, iar cei doi făcură cunoștință. Stătură în pădure mult timp, cunoscându-se mai bine. Iubire o făcu pe Durere să zâmbească. După câteva luni se căsătoriră și își dădură seama cât de multă nevoie aveau unul de celălalt. Iubire o făcea pe Durere să fie mai fericită, iar ea îi spunea gravitatea problemelor din regat ca să le poată rezolva împreună. Regele Iubire și regina Durere trăiră fericiți până la adânci bătrâneți alături de copiii lor. Neînfricarea și ajutor. Ei, și așa, dragilor, s-a terminat povestea, dar nu înainte de a vă spune învățătura sau morala acestei povești. Durerea și iubirea vin mereu împreună. Când îți permiți să iubești, poți găsi și durere. Dar din durere, tot iubire se naște. Avem nevoie de durere ca să putem iubi. Ce frumoasă a fost povestea! Mie mi-a plăcut foarte, foarte mult. Vă aștept în continuare poveștile pe adresa mea de mail poveștile@pufiaron.gmail.com. Și până la următoarea întâlnire, Pufi vă pupă, vă iubește și vă dorește numai și numai și numai mult bine!